Hei, salutare, la al treilea episod din această minunată serie de Minecraft și mi-am gândit că să încep episodul cu un mic zombalou. Bun, acum că am terminat, stați puțin, bun. Acum că am terminat cu acest mic zombalou. Wow. Deci aplicația asta este mult mai bună decât cea de data trecută. Data trecută am avut 2 record și acum am azi, stați puțin, aceasta este aplicația. Deci așa arată și este azi. Am venit, o să vă arăt la sfârșitul episodului. Sper că vă place, dacă vă place, nu știu să apăsați butonul de like și noi vom continua. Pentru început, aș vrea să vă spun. Ok, am să pun o pauză aici și am să aștept să se facă zi. Ok, am revenit, am făcut patul și am așteptat să se facă zi. Este cam ciudat cu noua aplicație, pentru că nu-ți arată cât ai filmat sau cât ai vrut să filmezi sau mult mai multe. Acum că avem patul, ar trebui să începem să minăm bun, apă. Mă desfăr. Am uitat cu ușa pe partea stângă. N-am sticker, what? Deci nu cred. Ok, toporul, deschidem asta. Ieșim afară și să găsesc un copac acolo. Bun. Încă nu știu cât de departe poate să fie un simplu copac. Copac, un copac. Să-l pe tot. Bun. Gata. Să mă și întorc, să fac și lemnul. Parcă m-a auzit un schelet. Oh my. Așa. Să nu mai am treabă. Și cam atât. Bun, acum ar trebui să înlocuiesc astea două. Să mă duc înapoi aici, să încep. Oh my god. Hey, Flint.
E ciudat că nu prea vorbesc, dar nu. Bun. Stați puțin. Ok. Oh my god. De fapt. Hai da prostos, mă. Nu mai am chiar nicio torță. Că mi s-a blocat. Fac. Bun. Deocamdată nici pic. Deci nici pic de iron. Ne duc capul meu, băi, frate. Iar mi s-a blocat. Eu ar trebui să fac rost. Scuzați pentru sunetele de pe fundal. Încă nu găsesc. Wow. Ok, am găsit. Ok, bun. Cam acesta a fost episodul de azi. Stați să văd câte minute am filmat. Habar n-am câte minute.
Dar dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!